clasice, efervescente sau domoale, nobile, corpulente sau solare. Vinul și vinarsul românesc provoacă cei mai îndrăzneți șefi ai momentului în găsirea pairing-ului potrivit cu neogastronomia din România. Te-am adus la noua bucătărie românească, care se află pe strada Popanan. Te-am adus într-o zonă destul de istorică a Bucureștiului, din punctul meu de vedere, o zonă care mie îmi place foarte tare, pentru că mai târziu a devenit o mahala, unde au venit armeni, evrei, romi, turci și împreună cu românii au format cultura locului. S-a dezvoltat pe zona asta de multiculturalism. Și te invit înăuntru să vedem ce ne pregătește șef Alex. Atât de frumos este locul acesta, Mihai. Mă duce cu gândul la copilărie, la Maramureș, unde totul este cald, plăcut, familiar, foarte frumos. Da, este un loc frumos, un loc reprezentativ pentru București. Istoria numelui care a dat această stradă vine de la începutul secolului XVIII, din vremea când tânărul Popanan, preotul Nan, a venit să întemeieze aici o biserică trimis de către mitropolie pentru cele 100 de gospodării care se aflau în zonă. Mari, pentru astăzi am ales să aduc un vin roșu din gama Colina Piatra Albă, un vin cu caracter, un vin care, din punctul meu de vedere, se va potrivi cu ce vom găti astăzi și cu invitatul nostru. Sunteți gata să intrăm behind the menu? Așadar, să înceapă Romania's Grand Pairing Tour. Este o bucurie să ne aflăm la nouă astăzi. Este un restaurant pe care eu îl apreciez și un restaurant care e condus de un băiat pe care îl apreciez foarte tare, un om care a luat parte și a făcut parte din toată mișcarea a noii bucătării românești și eu zic să-l prezentăm. Bună, Alex! Bine ați venit la noua, bine ați venit acasă la mine, dar și la voi, pentru că sunteți mereu invitații mei de onoare. Aici pe Popanan, cum ai povestit și tu, strada unde a poposit și Maria Tănase, pentru că era bine cunoscută pentru taraful din zonă și mai ales pentru lăutari. Deci o să fie veselie, o să fie cu muzică, muzică în farfurie și muzică în pahare. Nu întâmplător azi, când vorbim de origine, avem alături de noi gama Colina Piatra Albă. Aceste vinuri și-au luat numele chiar din pământul în care vița de vie își are rădăcinile, mai precis în dealul mare, unde în pădurile The Iconic Estate solul este presărat cu fosile marine, roci albe cu cochilii de melci, urme ale mării sarmatice de acum milioane de ani. Colina Piatra Albă. Îmi permis și mie să te provoc să faci un pairing perfect pentru acest vin pe care l-am adus astăzi. Provocare acceptată. Am deja în cap un dish care o să-ți aduc aminte de perioadele ceva mai reci, la Crăciun mai degrabă, pentru că folosesc feclă roșie, dar este feclă proaspătă. Și culoarea o să fie în tandem, așa, cu paharul de vin Colina Piatra Albă, vin roșu. Abia aștept. Eu știu că sunteți ardeleni. Și mie mi-ar fi plăcut să fiu ardelean 100%, doar am sânge și înainte să ne apucăm de mâncat ar trebui să și bem. Am pregătit o gustărică, dar și un aperitiv. Tu l-ai văzut aici, așa? Da, exact. Îți făcea cu ochiul. E un brâncoveanu VSOP, eu cred că o să se simte la el acasă cu ce cred eu că o să vină în surprinderea noastră, nu-i așa, Mihai? Vrei să ne ajuți, te rog frumos? Dacă ne spui mai întâi un pic de că sunt curioasă tare. Bun, pentru că vorbeam de Ardeal, da. O să începem cu un balmoș dreptunghiular. Și avem o crochetă de mămăligă umplută cu un cașcaval afumat, felie foarte subțire de slăninuță și deasupra niște trufe negre. Merge foarte bine. Preparat așa. Inspirat românește de la dar stână. altfel. De la stână. Da, exact. Deci încă din mărginimea Sibiului, mărginimea Cugirului, putem să găsim acest preparat. Deci de acolo de la tine. Da. Și se mănâncă și maramu. Când ai zis acolo, mai ales în prima parte, cu balmoș, cu mămăliguță, cred că Alex i s-a ridicat mingea la fileu și uite ce surpriză vine de acasă. Abia aștept să-l gustăm. Între timp, eu am să deschid acest VSOP brâncoveanu, păstrat minim 5 ani în butoaie de stejar. Tu l-ai gustat înainte? Nu.
Mă Te-am bucur așteptat tare. pe tine, Mă bucur da. tare pentru că în cazul acesta sunt foarte curioasă să aflu părerea ta, așa cum sunt convinsă că tu ești curios să afli părerea noastră, părerea mea despre ce urmează Absolut. tu să pregătești. Îți sugerez să-l servim cu un cub de gheață, Așa. poate mulțumesc mult. Îți spun ție prima. Cui vrei? Deci- Iar dacă tu m-ai servit pe mine prima dată, eu am să te servesc pe tine. Mulțumesc frumos. Mirose foarte bine. Chiar da. Cât echilibru, cât armonie, câtă poftă de viață și mai ales deschide și mai mult curiozitatea de a gusta preparatul tău. Gata, am terminat. Arată De într-un aștept. mare fel. Balmoșul nostru cu cașcaval afumat, slăninuță de la Gilău chiar și trufe negre. Mamă, ce bine miroase. Două guri. Două guri, am da. înțeles. Vedeți că la mijloc e Frumos. cremos. Crin. Da. Ține farfurioara în mână. Da, exact. Da. Bun. Ia să vezi. Mamă, cum e? Mai musai să le încercați cu VSOP. Musai. Merge bine, nu? Mamă. Deci e de vis. Știu că tu ești bun să inspiri, dar ne-ai inspirat, cred eu. E Mamă, chiar că merge. Chiar mai transpus în copilărie, bro. Mă bucur. Fără nicio exagerare, să știi. VSOP-ul, brâncoveanul VSOP, este vinarsul care îndeamnă pe cei care reușesc să inspire, dar și să se lase inspirați, să se bucure și mai mult de M-a viață. transpus direct în copilărie. Ce copilărie și La noi în zona acolo, în mărginimea Cugirului, chiar se face balmoș și are gustul ăla de afumat, Afumat, de, da. de balmoș făcut afară, la foc deschis. Are gustul ăla, știi? Când faci balmoșul la ceaun și tot fumul intră în el, exact aia am simțit. Dar vezi textura, Și textura crocanțeala da, care prin masticație te duce iarăși și îți dezvoltă niște ce arome. rămâne pe marginea ceaunului, Bravo, știi? bravo, În pe interior. care îl poți să-l mănânci a doua Da, zi, când da. se mai usucă puțin. Da, foarte bun. Păi dacă de la primul preparat pentru, să zic așa, pentru amuz-buș, pentru intrare ai ridicat impresionat, super sus așteptările. nu Dacă știu. ne-ai ridicat ștacheta atât de tare cu primul preparat, sunt sigur că și la al doilea vom avea parte de cel puțin același rezultat surprinzător și bun. Am propus porumbel, carne roșie, vin roșu și o garnitură de sfeclă roșie, pentru că în bucătărie și în pairing, din punctul meu de vedere, cromatica funcționează foarte bine. Dacă iei aceeași culoare sau un paletar de culori care merg foarte bine împreună, merg foarte bine și din punct de vedere al gustului. Și atunci o să fie roșu de sus până jos. Din farfurie până în pahar, din suflet până în stomac. De ce să înțeleg eu acum că, din punctul tău de vedere, și vizualul are o aromă? Absolut. Și am și un twist așa interesant la el. Știi vinul fiert de Crăciun? Normal. Ăla este sosul. Vei face un sos de vin fiert de Crăciun? Nu, contrabalansul este că vinul fiert este făcut în suc de sfeclă. Deci am condimentele de vin fiert în sucul sucul de de la sfeclă. Porumbelul e o pasăre cu care cu toții, noi românii, suntem obișnuiți. Cu toții am crescut cu ea, e chiar despre copilărie. Și am uitat o lungă perioadă de timp, cam vreo 20 de ani a lipsit din alimentația noastră, acum a început să fie din nou la modă. Bine, Alex, atunci te provoc să faci pairing-ul perfect. Eu o să iau prima oară cu furculița mică inima. Da? Ia să vedem. A, inima, bun, Inima, doar bun, inima. bun, bun. Inimioară. Inima Și tu cealaltă inimioară. inimă. Exact. Ce dormare mă doboară. Păi, ne completăm, nu? Ia uite.
I-am să fac așa, să încerc să fac ceva. Știați că bucătarului îi place foarte mult să urmărească alți oameni cum mănâncă? Păi cred că e Da. și satisfacție, dar și dezamăgire Uite ce uneori, nu culoare așa? are interior. Eram curioasă să văd cum arată, de-aia am sfâșiat Da. elegant. Așa, mi-ar fi plăcut să iau și o bucățică Din de porumbel. piept. Uai, cum e țărina. Oricum, inimioara, zici că am mâncat-o acadea, nu o inimioară, a fost ceva senzațional. E orchestră. Orchestră? Orchestră, vine din toate părțile, parcă toate bat la ușă. Ascultă-mă și pe mine, ia-mă și pe mine în atenția ta. E... Și ce crocantă e grasa, ce băie. Partea cea mai faină, știi care e? Ți-a dat senzația că ai înțeles tot, dar parcă mai vrei să știi? Parcă e cum să zic, o continuă invitație la a descoperi și a redescoperi ceea ce a propus și cred eu, pe lângă o asociere între acest cupaj roșu și preparatul care are la bază porumbelul, este o adevărată asociere în farfurie, ceea ce ai reușit să realizezi. E ceva care cred eu că merită mai multă atenție să-l descoperim. Eu vreau să zic ce m-a surprins cel mai mult, porumbelul gătit, bineînțeles, la alt nivel, sfecla genială, dar sosul, deci sosul, exact, sos de vin de Crăciun și făcut din suc de sfeclă roșie. Wow! Este wow! Eu așa fac și când mai merg prin țară pe la oameni și mai gust și îmi place ceva extraordinar, eu nu mai am cuvinte, așa că asta mă știe pentru asta, asta e statement, asta e brandul meu. Când îmi place ceva, spun nu mai am cuvinte. Am degustat inimioara doar cu sfecla, împreună cele două și cu vinul. E o poveste fantastic cu vinul care curăță și te face să mai iei încă o înghițitură și încă o înghițitură și asta înseamnă până la urmă asociere mâncare și vin. Deci Că de asta se înțeleg cele două bine împreună. Exact. Și până la urmă astăzi rămânem la concluzia că Alex a avut dreptate. Culoarea este o aromă. Chiar am mai învățat ceva astăzi. Și asta ar trebui să le dea de gândit următorilor noștri invitați, pentru că în ce vedem, ștacheta se ridică din ce în ce mai sus. Nu? Așa este, bravo. Și mulțumim. Eu vă mulțumesc, Mulțumesc că și v-ați gândit la capacitatea mea de a înțelege un pairing între o mâncare și un vin roșu. Așa e. Perfect. Noroc, mulțumesc mult de tot. Vă mulțumim că ne sunteți alături în Romania's Grand Pairing Tour. Ne vedem curând cu un nou șef și cu o nouă provocare la pairing.